întâlnire dintre Ungaria și Bulgaria în Uniunea Europeană va fi astăzi de la ora 10. În Ungaria-Bulgaria în Uniunea Europeană din Bruxelles, Belgia, dintre Victor Orban și Boyko Borisov, în alegerile europarlamentare din iunie 2009 în Ungaria și Bulgaria, conform Transilvania în Cluj de știri. Schengen din alte țări. Între Ungaria și Bulgaria, între Slovacia și Grecia, între Austria și Australia. Sâmbătă și duminică, pe 26 și 27 iulie, în spațiul Schengen, subiectul: Ungaria și Bulgaria în spațiul Schengen, după România și Croația în decembrie 2022, potrivit sondajelor transmis de Central Public Network. Evenimentul are ca scop marcarea Zilei Culturii Naționale, precum și împlinirea 174 de ani de la nașterea poetului național Mihai Eminescu. Tramvaiul literaturii, gazda evenimentului, a circulat între orele 10-18 pe traseele 1, 13 și 9, care traversează cartierul Copou. De asemenea, pe rafturile bibliotecii din tramvai s-au găsit volume semnate de autori români. În intervalul menționat, în Moldova, în cea mai mare parte a Munteniei și local la munte și în Dobrogea vor fi perioade cu instabilitate atmosferică accentuată, ce se va manifesta prin adverse ce vor avea și caracter torențial, descărcări electrice, intensificări ale vântului, vijelii și grindină. Cantitățile de apă vor depăși pe alocuri 25-45 de litri pe metru pătrat. Fenomene de instabilitate atmosferică se vor semnala pe arii restrânse și în restul teritoriului. Zachraňte náš biznis. V neděli v 17:30 zcela nově a exkluzivně na Viasat Explorer. Bombavadászok! Szerdán 21 órakor új műsor csak a Viasat Exploron. Kovbojové chladných vod v úterý 23. února na Viasat Explore. Cold Water Cowboys, Tuesday at 10 on Viasat Explore. Jeges vizek kábolyai, ma 21 órakor a Viasat Exploron. Únik. Dnes ve 21:45 na Viasat Explore. Öreg autó, nagy haszon. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Pontyviadal. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Az utolsó szerviz. We got this. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Lehetetlen horgászat. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. A Falakók. Új sorozat ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Jádeláz. Ma 22 órakor a Viasat Exploron. Óriási szállítmányozók. Ma 21 órakor a Viasat Exploron. Ausztrál aranyások. Ma 21 órakor a Viasat Exploron. A feladatosztó. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Ausztrál hajómentők. Hétköznapokon 21 órakor a Viasat Exploron. Óriás ponty. Ma 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Ausztrál rákvadászok. Ma 18 órakor a Viasat Exploron. Villésgáz újra akcióban. Öreg autó, nagy haszon. Ma 21 órakor a Viasat Exploron. Králové šrotu. Od pondělí v 18:35 na Viasat Explore. Rönkházmánia. Hétköznapokon 21 órakor a Viasat Exploron. Rönkházmánia. Ma 21 órakor a Viasat Exploron. Az utolsó szerviz. Ma 17 órától a Viasat Exploron. Yeşim Taşı Ateşi. Pazartesiden Cuma'ya 20.25'te Viasat Explore'da.
Rybářská zóna v pátek a v sobotu od 21 hodin na Viasat Explore. Horgászóna ma 21 órakor a Viasat Exploron. Into the Woods Night, Monday from 10 on Viasat Explore. A légi birodalom szombaton 17 órakor a Viasat Exploron. Ostřílovci zlata ve čtvrtek ve 21 hodin na Viasat Explore. A tüskés arany nyomában csütörtökön 21 órakor a Viasat Exploron. Říční monstra v sobotu ve 21 hodin na Viasat Explore. Králové šrotu, nová řada ve středu ve 21 hodin na Viasat Explore. Demolition New Zealand, tonight at 10:55 on Viasat Explore. Avustralyalı ıstakoz avcıları bu akşam 23'te Viasat Explore'da. Balıkçılık maceraları bu akşam 22.10'da Viasat Explore'da. Nehir canavarları yeni sezon bu akşam 22'de Viasat Explore'da. Az óceáni éjszaka aranya ma 20 óra 15 perckor a Viasat Exploron. Günah şehri motorları bu akşam 23.30'da Viasat Explore'da. Vadonatúj sorozat. Sztárhorgászok ma 21 óra 50 perckor a Viasat Exploron. Yeni bölümler, altın arayanlar her perşembe 22.45'te Viasat Explore'da. Lehetetlen horgászat ma 20 óra 15 perckor a Viasat Exploron. Výnosné ojetiny každý pátek ve 21 hodin na Viasat Explore. Operace Zlatá horečka každou neděli ve 20:15 na Viasat Explore. Aranyláz akció ma 20 óra 15 perckor a Viasat Exploron. Felturbózott szombatok 10 óra 45 perctől a Viasat Exploron. Vadonatúj sorozat. Tragacsot vegyenek ma 21 órakor a Viasat Exploron. Vadonatúj sorozat. Óriás pont ma este 21 óra 45 perctől a Viasat Exploron. Yepyeni dizi 5 milyar poundluk süper kanalizasyon bu akşam 22.45'te Viasat Explore'da. Türkizláz. Ma este 21 óra 45 perctől a Viasat Exploron. Bontások Ausztráliában. Ma este 21 óra 45 perckor a Viasat Exploron. Veterán villany. Ma este 21 óra 45 perctől a Viasat Exploron. Késő esti autós blokk. Ma este 22 óra 30 perctől a Viasat Exploron. Jégvikingek. Új évad. Ma este 21 órától a Viasat Exploron. Aranyra vágyva. Együtt az ausztrál aranyásokkal. Ma este 21 óra 45 perctől a Viasat Exploron. Bemutatjuk Kanada úttalan útjainak szállítóit. Ma este 21 órától a Viasat Exploron. Yepyeni Ağır Kurtarma 401 bu akşam 22'de Viasat Explore'da. Heavy Rescue 401, tonight at 10 on Viasat Explore. Kurtizánok kora ma 21 órakor az Epic Drámán. Kék könyv projekt. Csütörtökönként 21 órakor az Epic Drámán. Нови епизоди на Криминалните случаи на Мърдок. Всеки делник в 21:15 по Epic Drama. Отряд Хикс. Тази вечер в 22 по Epic Drama. Endeavor. Тази вечер в 22 по Epic Drama. To winter fishing, you have to lead, follow, or get the out of the way. Jégvikingek. Új évad. Ma este 21 órától a Viasat Exploron. Welcome to the show. There was always an orange glow because everything was on fire. I mean, 100%. This is what we do. This is who we are. Let the entertainment begin. God help me. The world needs to know what's really going on.
These people will enjoy tearing you apart. Perhaps you have underestimated me. I'm giving you one last chance. One last chance. I'll tell you! Locksley! Been to Poland? You'd love it. There's Warsaw, really picturesque. Don't forget to look up. Journey north to the famous port of Gdansk. And when you've done that, you can go to Hell. Hell Beach, that is. Go south to gorgeous Krakow. There's great bars and restaurants in its charming square. Or Wrocław, the Venice of Poland, with over 100 bridges. Or trek in the stunning mountain ranges. Not forgetting the traditional Christmas markets. Poland, more than just a destination. 2,786 hours of sunshine per year, 1,244 islands, 576 fish species, 130 native grape varieties, 14 UNESCO heritage sites, and treasures of tradition. Simply too much for a 30-second commercial, just enough for a perfect holiday. Croatia, the Mediterranean as it once was. Profi e mereu aici, cu prețuri mici, chiar și mai mici. Acum ai șuncă Praga Caroli la doar 3,49 lei 100 de grame. Acum ai și oferte preactivate. Între 23 iulie 5 august ai Pepsi Regular sau Mirinda Portocale 2,5 litri la doar 9,19 lei. Haideți să facem o vizită în lumea fascinantă a imaginilor de înaltă definiție. Știați că imaginea redată de televizorul dumneavoastră poate să fie mai mare și mai clară fără să depuneți nici un efort? Formatul High Definition HD redă cu fidelitate imaginile și sunetele, oferind detalii uimitoare pe care filmările în format standard nu le pot transmite. Vreți să vedeți imagini de 5 ori mai clare? Mult mai aproape de realitate? În formatul HD, sunetul are o calitate superioară, imaginile surprind toate detaliile, iar rezultatul vă oferă o experiență de până la 5 ori mai intensă. În plus, puteți aduce cinematograful în casa dumneavoastră, pentru că în timp ce imaginile standard sunt difuzate în format 4:3, imaginile HD sunt redate în format 16:9, exact ca într-o sală de cinema. Astfel vă veți bucura la maxim de televizorul dumneavoastră performant de tip HD sau Full HD. Iați acum televiziunea Dolce de la Rom Telecom și trăiește experiența High Definition. Grija pentru familie e cel mai frumos cadou de sărbători. Farmaciile Dr. Max. Mesaj de interes public. Consumul excesiv de alcool dăunează grav sănătății. Mesaj de interes public. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Mesaj de interes public. Vaccinarea previne apariția unor boli grave. Vaccinarea este esențială pentru sănătatea copilului tău. Dragă familie, nu ne cunoaștem, dar știu că gestul nostru a făcut o diferență. Deși trist pentru familia mea, acest gest a fost făcut cu bucurie și iubire autentică. Le mulțumim în fiecare zi, pentru că fără ei, această zi nu ar fi fost posibilă. Donarea de organe salvează vieți. Fiero, donează viață. Ca nu-i nimeni. Bacău, 8 noiembrie, ora 18, Teatrul Radu Beligan. Concert extraordinar. Mihaela Gurău, alături de invitații ei: Mioara Velico, Ion Paladi, Cornelia și Lupu Rednic, Steliana Sima, Viorica Macovei, Alexandru Brădățan, Grigore German, Nicolae Datco, Natalia Popescu, Ilie Caraș. Acompaniază celebra orchestră Lăutarii de la Chișinău, dirijată de maestrul Nicolae Bădgros. Participă dansatorii ansamblului Busuiocul din Bacău. Prezintă în premieră
Andreea Marin și Văru Sândel. Bilete pe